Ce facem este să facem un video nou în care sunt în autobuz. Tati, și sunt în autobuz. Uitați și uitați. Așa, suntem în autobuz și acolo scările. Sper că o să vă placă videoul ăsta. O să fie până ce ne dăm jos. Și să, da. Deci, tati. Hai mă încoace, mă. Doamne, hai stai aici, la mine. Nu, că am telefon. Și așa. Să nu scape jos de ele. Deci faci felul ăsta. Diferență. Salut, abonații domnii! Suntem la Paris, pe Champs-Élysées, cu Citybusul. Facem o tură și sigur o să vă placă video-ul ăsta. Cei care n-ați mai fost la Paris, o să vedeți Parisul extraordinar în prima zi din anul 2023. Seara, de fapt, luminat, și o să vedeți și turnul Eiffel super frumos. Și deși, cum nu v-am spus, o să trecem, cum v-a spus tatăl meu, o să trecem pe la turnul Eiffel, care am văzut jumatea deja, dar că nu de tot. Deci o să vi-l arăt. Prima dată este Horatiu aici, se cheamă, este din România, tatăl meu și eu. Mai este mama mea, jos, fratele meu, Amalia și Nicol, fetița ei. Ce faci? Ai răspuns? Vă place video-ul asta? Uitați pe domnii, ia explică-le domnii, de ce aici este Le Grand Palais? Aici este Marele Palat. Marele Palat. Încă n-am mers în el, dar mi se pare că e foarte frumos. Uitați, aici se vede, trecem peste un pod, peste Sena și în față avem turnul Eiffel. Ia explică-le, Patrick, ce avem în față, domnii? Avem turnul Eiffel și verișoara mea, care se cheamă Nicol, spune turnul galben. Îi zice turnul galben, așa-i? Acum vedem numai jos. Dar imediat o să-l vedem, să întreb. Aici avem Biserica Americană, pe malul Senei. În față avem o moschee și în spate se vede turnul Eiffel. Departe se vede pe Sena roata mare, cum zice domnii. Aici avem frumoasele Resto Café de Paris. Cu un view excepțional către turnul Eiffel. Îl avem pe domnii care ascultă la Musique Française cu unchiul lui Horatiu. Bonsoir. Din nou frumoasele cafenele, restaurante din Paris. Muzeul omului, zice. Idéologie démocratique, issue de son histoire plurimillénaire. N'oublions jamais que nous sommes vă vorbește despre Armenia. celui qui a... Deci, am ajuns în sfârșit și la turnul Eiffel, care este superb luminat și din oră în oră sclipește. Nu l-am prins acum să sclipească, dar
Nu, am mers. Și în spatele lui este Trocadero pe lângă care am trecut. Adineori, de unde se vede, este o vedere superbă către Tour Eiffel. Aici avem turnul Eiffel. Super turnul Eiffel. O filmare băgat acum, știi? Da. Deci ajungem exact lângă turnul Eiffel. Celebrul Tour Eiffel. Plin de lume peste tot. De obicei mai multă lume, dar fiind 1 ianuarie 2023 și ploaie, nu prea e lume. Facem un selfie cu Ana mea, să prindem așa în spate. Dominic, ia explică-le. Este foarte aproape. It's you or me? Și este foarte aproape, dacă nu știam. Deci facem un... Noi am vrut să No, no. mergem Yours. cuvântului. Auzi, Adi, ne facem un selfie. Deci, turnul Eiffel este fix în spate, nu știu, e foarte aproape. Nu știu de ce, dar de jos mi se pare că e foarte jos. Tot în sus. De tot mi se pare că e foarte sus. Super înalt, da? Da. Și săracii aia care au construit au murit când pe vremea aia nu aveau protecție. Nu aveau protecție, așa e când l-au construit. Da, și au murit. Știați că Gustav Eiffel a fost intrat sub turnul Eiffel. A fost înmormântat sub turnul Eiffel, Gustav Eiffel? Da? Da. Ați auzit? N-am știut. Le drapeau de la France, drapelul Franței. Trecem pe lângă la brasserie de la Tour Eiffel. Asta e în România. Deci când apare, când dispare în pana mea. Deci ne găsim pe strada paralelă cu Champ de Mars, care este un platou între turnul Eiffel și școala militară, l'École Militaire Française. Deci, despre ce vă vorbeam, avem turnul Eiffel și Champ de Mars. Ce face băieții? Happy New Year! Aici ne mai plimbăm un pic. Unchiul Horatio. Ce face? Champ de Mars. Ia băieți! Mai... Uite turnul aici. Le Tour de fel. Da, pe Care din păcate este îngrădit Mai n-am putut urca, că a fost... în urma atentatelor care au avut loc acum câțiva ani. Mâine cred că venim. Mâine. Plus că la turnul Eiffel se intră doar cu, ca și la aeroport, scanare, controlare peste tot. Ce? Ai răcice cu tine? Deci, turnul Eiffel și în spate avem Trocadero. Da? Nu, mă. Unde avem cea mai frumoasă vedere către turnul Eiffel. Bă, îți dai seama acum, că toată lumea e ruptă. No. Da, aici, Și avem farul care se vede de la intrarea din Paris. Mult mai departe de la intrarea din Paris. Adică filmări cu de-astea. Seara ne uităm. Și încolo avem școala militară franceză, despre care vorbeam mai adineori. Aici, școala militară. Da. L'École Militaire Française, care se zice că a fost inventată de către distinsul Napoleon Bonaparte. L'École Militaire. În 1750 a fost înființată. Și frumoasele cartiere pariziene. Da, da, da.
Bine, moș. Vă las, vorbim, care hai, se continuă pa. cu Mulțumim, pa. Ciao. La Route Saint-Germain.